Dimineața, bine ați venit! Roxana Cozovaș este medic primar oftalmolog, doctor în științe medicale. Noi avem tratament din ăsta bazat pe fructe și legume pentru orice. De exemplu, pe Aurică l-ați cunoscut, colegul meu mi-a cerut ceva ieri pentru aciditate la stomac și mi-a recomandat o țuică de prună. Deci din fructe. Absolut. Și noi recomandăm afinele pentru ochi. Sunt foarte, foarte bune. Serios? Serios. Toată viața Dar mea, nu sub formă de țuică. Toată copilăria mea are gust de morcov și A plus de 2. Asta le spuneam colegilor mei că îmi dădea tata. Eu am fost benoclistul din redacție, am povestit și data trecută. Acum îmi dau seama cât bullying am putut să-mi iau, că din Aragaz cu 4 ochi nu m-au scos. Dar pentru mine era o chestiune normală și discutam că era... A purta ochelari în vremea aia era destul de, unul, costisitor și doi, nu prea era fashion, ca să nu zic mai mult. Acum, din contră, copiii vor să poarte ochelari, rame cât mai colorate, așa mai italienești. Mi se pare cool. A ajuns să se cer ei la un consult. Ba chiar trebuie să-i convingem că nu... Se cer și mai ales mint la consultații. Trebuie să-i convingem că n-au nicio problemă. Nu să-i convingem, dar să-i păcălim cumva. Eu am un truc prin care reușesc să fac treaba asta. Le pun în rama de probă o lentilă de plus 0,25 cu una de minus 0,25, care în total fac 0. Și ei spun dintr-o dată miraculos că văd mai bine cu lentilele pe care eu le-am pus în ochelari. Bun, asta e bine că, acum, fiind acasă, probabil ne-au auzit și s-au prins de truc. Dar ei nu știu ce pun eu acolo în rama de probă. Eu memoram panoul ăla ca să nu mai îmi dea încă o dată ochelari. Erau imagini traumatizante. Sunt alte litere, nu mai poți să mai faci treaba asta, pentru că nu se mai repetă literele, sunt altele, exclus. Plus că putem să le întrebăm și pe orizontală și pe verticală, deci... S-a schimbat vederea copiilor noștri față de, nu știu, vederea pe care o aveam noi în copilărie? Vederea copiilor din ziua de astăzi este, din păcate, mai concentrată în aproape și ăștia 2 ani de pandemie și-au spus cuvântul, în sensul că tot ceea ce înseamnă vedere de aproape, telefon, tabletă, laptop, stat în interior, jucat cu jucării în maxim 1 metru distanță, asta înseamnă pentru ei o progresie, o apariție și o progresie a miopiei în general. Am vorbit dățile trecute despre asta și da, într-adevăr, copiii au parte de mai mulți ochelari decât în trecut și avem undeva la 1 din 4 copii care necesită ochelari. Asta ce înseamnă? Că vederea periferică începe să se... Nu, anumite structuri din interiorul ochiului încep să se concentreze doar în zona de aproape și nu mai văd bine la distanță. Am înțeles. Se întâmpla înainte pentru cei care, în cazul celor care citeau foarte mult. Exact. Dar acum lucrurile au luat o altă În trecut, dimensiune. mai ales băieții care petreceau foarte mult timp în afară, în stat în aer liber, jucau fotbal, stăteau mult afară, nu erau așa de mulți miopi. În schimb, fetițele care nu neapărat citeau, dar stăteau și se jucau cu păpușile, aveau jocuri din astea mai de interior, da. Exact, atunci ele erau cele care făceau miopie mai des. Foarte interesant și de-aia bărbații mai apoi conduceau mai bine, căci vederea periferică era una și gândirea anticipativă era una dezvoltată. Și în spațiu, vederea 3D foarte bine dezvoltată. Serios? De acolo vine? De la jocurile în aer liber. Foarte interesant. Lumina asta albastră despre care se tot face vorbire pe radio și la TV, ce e de fapt? Cum ne afectează ochii? E o lumină care are o anumită lungime de undă, este practic prima porțiune vizibilă, dar și o parte din porțiunea invizibilă, respectiv finalul ultravioletelor și începutul luminii vizibile. Așa, orientativ este undeva pe la 400 de nanometri, dacă vrei să dăm niște detalii tehnice. Este o lungime de undă, o lumină cu o lungime de undă care pătrunde până în interiorul ochiului și care afectează retina, afectează structurile din interiorul ochiului și e bine să ne protejăm. E peste tot, e și aici, de la toate luminile pe care le avem, dar și toate gadgeturile pe care le avem în viață, acolo putem să schimbăm ceva. Să punem un filtru în interiorul ecranului, să folosim ochelari cu un filtru de protecție. Care sunt afecțiunile de care suferă cei mici, că despre ei vorbim când menționăm vederea? Dacă vorbim de purtători de ochelari, că despre asta era tema noastră de astăzi, vorbim de miopie, hipermetropie, astigmatism. Sunt cele 3 vicii de refracție pe care noi le constatăm. Toți copiii sunt hipermetropi, se nasc cu o dioptrie mică de plus, dar după cum îi vezi, nu zburdă toți cu ochelarii la ochi, pentru că pe măsură ce înaintează în vârstă, are loc ceea ce noi numim emetropizarea ochiului. Adică ochiul se normalizează către vârsta de 7 ani, își termină perioada de creștere și capătă o formă finală.
vizuală. Dincolo de această perioadă poate să apară miopia, respectiv în momentul în care ochiul crește mai mult decât ar trebui, copilul începe să vadă din ce în ce mai prost în zona de distanță. Când să-l aducem pe cel mic la un consult? Cât să ne grijorăm? Oricât de repede se poate, le spunem noi părinților. Primul consult e bine să fie făcut între 6 luni și un an. Rare ori se întâmplă să dăm ochelari de pe atunci. De obicei, ochelarii se dau la un copil la care nu bănuiești nimic, cam în jurul vârstei școlare, pe la 5 ani, 5 ani și ceva. Vorbim de astigmatisme care sunt nedescoperite. Copilul începe să mijească ochii, să țină capul într-o parte. Îl vezi că se uită la televizor preferențial folosind un anumit ochi sau cu o poziție a capului mai ciudată, sau sunt copii care au inteligența suficientă sau necesară pentru a testa vederea cu fiecare ochi în parte și practic fac acest peek-a-boo și reușesc să-și dea seama că un ochi vede mai prost decât celălalt și își trag singuri părinții de mânecă. Putem să tragem o concluzie la scurta noastră discuție? Ar fi bine să vedem copilul în primul an de viață ca un control de rutină și dacă totuși s-a ratat acest moment, grădinița e o perioadă bună în care putem să îi vedem pe cei mici. Mulțumim tare mult, Roxana Cozubaș, medic primar oftalmolog, doctor în științe medicale. Scurtă explicație despre chestiunile interesante ce privesc, evident, copilăria. Mulțumim încă o dată tare mult. Mulțumesc. Să aveți un weekend senzațional.